Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru luna august, ultima lună de vară a acestui an. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau încă de la început să aduc mii de mulțumiri tuturor celor care, prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și gândurilor voastre bune, își aduc contribuția în dezvoltarea acestui canal, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Iar pentru cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă și abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și pentru, așa cum v-am obișnuit, pentru cei care mă urmăresc de ceva vreme, am zis să spicuim așa, fac o sinteză mică vis-a-vis de luna august din punct de vedere astrologic. Și trebuie să vă spun că această energie generală a lunii august este una, mai ales ținând cont și de ce se conturează în această perioadă, eu cred personal că este una dintre cele mai importante luni ale acestui an. De ce? Pentru că punctul central al lunii este eclipsa totală de soare din 12 august în Zodia Leului, care, din punct de vedere astrologic, și nu vorbim de astrologia asta modernă, încă din antichitate, eclipsele erau considerate momente de schimbare profundă, momente în care anumite perioade se încheiau, anumite etape se închideau și se deschidea ceva cu totul și cu totul nou. Acum, chiar dacă această eclipsă are loc pe 12 august, să știți că influențează, sau mai bine zis, energia sa, influențează cu vreo 2 săptămâni posibil înainte de evenimentul în sine. Și chiar și după această eclipsă, cum să spun eu, efectele acestei eclipse se vor vedea. Unii astrologi spun că între 1 și 2 ani, alții între 3 și 6 luni. Cert este că se va simți și după ce trece această eclipsă. Ce este iar important că la sfârșitul lunii mai avem o eclipsă, dar de lună de data aceasta avem o lună plină în Pești, care ea vine desigur însoțită și de o eclipsă de lună. Așa că cam întreaga luna august este cuprinsă între aceste 2 eclipse, 2 evenimente astrologice care practic ne invită să avem curaj către nou, să lăsăm în urmă ceea ce nu ne mai reprezintă și în același timp avem nodurile lunare, da, aflate pe axa Pești-Fecioară, o axă care de asemenea ne vorbește de echilibru dintre ceea ce simțim, cum acționăm, ceea ce facem, dar și dintre nevoia asta de a ține totul sub control și încrederea că sunt momente în viață în care lucrurile se așează pur și simplu așa cum trebuie, fără să ne implicăm noi prea tare. Și pentru că soarele petrece cea mai mare parte a lunii august în Zodia Leu, acolo există și marele benefic Jupiter, aici aduce cu atât mai mult, și adaugă o energie puternică care va pune accent pe a fi autentici, pe curaj, pe faptul acela de, cum să spun eu, de a ne asuma cine suntem cu adevărat, chiar dacă poate vom traversa situații nu tocmai plăcute sau nu tocmai ușor de digerat, dar există clar un mesaj pe care această lună pare să ne-l transmită, acela că adevărul rezistă în timp și ceea ce nu are o fundație solidă, construită pe ceva real și construită decât pe aparențe sau pe tot felul de măști care
poate nici nu ne mai reprezintă, începe încet să se clatine, să se fisureze. Așa că, din punctul ăsta de vedere, August, să știți că deschide uși, nu ne împinge pe ușă, aici trebuie să decidem noi ce facem. Strict pentru voi, din punct de vedere astrologic, pentru voi, dragilor din Vărsător, luna August va pune un accent puternic pe relațiile din viața voastră, fie că vorbim despre partenerii de viață, colaboratori, oameni apropiați, multe lucruri se pot lămuri în această lună. O lună în care voi veți vedea mult mai clar cine merge alături de voi și cine urmează un alt drum. E ca și cum August vă reamintește că oamenii potriviți nu vă cer să fiți altcineva decât sunteți. Să fiți voi înși vă. Iar cei care au un loc în viața voastră, veți vedea că vor rămâne alături de voi. Pe planul ăsta al muncii, aș spune că pot apărea tot felul de colaborări noi, schimbări, poate în relația cu colegii, cu partenerii de afaceri. Este o perioadă destul de bună, aș spune, din punct de vedere astrologic, ca voi să lucrați în echipă și să ascultați și punctul de vedere al celor din jurul vostru. Cred că cele mai bune rezultate vin atunci când voi nu încercați să faceți totul singurei. Dacă vorbim de bănuți, luna vă îndeamnă să fiți mai atenți la modul în care voi vă administrați bănuții, pentru că pot apărea cheltuieli neprevăzute și să nu vă prindă pregătiți, dar desigur veți avea parte și de ocazii în care să vă îmbunătățiți cumva situația financiară, mai ales dacă veți lua niște decizii gândite bine, cumpătate. Pe partea relației a cuplului, luna August aduce un nou început în relație, unele cupluri vor face un pas important înainte, da, se pot căsători, dar altele vor avea ocazia să rezolve probleme mai vechi. Dar indiferent cum, totul depinde de sinceritate, de dorința de a construi ceva împreună. Asta va fi cheia. Cei singurei puteți avea parte de o întâlnire importantă prin apariția unei persoane care să vă schimbe cumva felul în care priviți dragostea. Indiferent cum, chiar și așa, nu vă grăbiți și nici nu închideți ușa acestei posibilități de a iubi. Și acum haideți să vedem și ce iese în evidență încă din prima săptămână întreagă a lunii August. Avem coroana, onoare, respect care se îndreaptă către tine. Ceva care te va onora. Ceva important, e de bine. Cea de-a doua săptămână ne vorbește de așteptarea unor vești, a unui pachet sau unei scrisori, care pentru voi va fi importantă. Cea de-a treia săptămână avem, uite ce interesant, că veți accepta o critică validă, o critică reală. Acum, știți cum e, că e bine să acceptăm și acele critici constructive. Eu am fost mereu de acord cu lucrul ăsta. Da, una e când altcineva te critică fără să aducă niciun fel de argument serios, și alta e când într-adevăr ești criticat pentru ceva poate făcut din greșeală. Deci ar trebui să acceptați această critică validă, reală, să o luați în calcul. Și avem ultima săptămână cu soarele, fericire și o stare de bine. Veți avea parte poate de ceva care vă va bucura, vă va aduce așa un soi de optimism chiar în ultima săptămână întreagă a lunii August. Haideți să vedem și care este energia voastră generală. Energia voastră ne vorbește de o grădină zen. O grădină zen care îmi spune că sunteți într-o perioadă în care simțiți nevoia să vă creați un spațiu al vostru, calm. Parcă indiferent de ce se întâmplă în exterior, simți nevoia de liniște, de pauză mentală, de pauză emoțională. De ce? Pentru că pe voi o să vă ajute foarte mult acest lucru în găsirea soluțiilor. În momentul în care vă deconectați de zgomot,
de stres. Nu știu, cred eu că unii dintre voi aveți ambiția asta să vă faceți la propriu, poate propria voastră grădină, sau să vă găsiți locul vostru de meditație, să-i spunem așa. Un loc în care voi să vă detașați complet de tot zgomotul cotidian și în felul acesta, asta chiar vă poate ajuta, așa cum am mai spus, să găsiți soluții la niște probleme, situații importante pentru voi. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în luna august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Un 5 de spade, 10 de monede și un rege de monede. Interesant. Avem zodii de aer aici, nu, zodii de pământ, îmi cer scuze. Zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. 5 de spade, dragilor. E posibil ca voi să aveți ceva mici dezacorduri, chiar ușoare conflicte la locul de muncă, prin niște dispute cu colegii, cu șefii, cu colaboratorii. Ceva nu merge cum voi vă așteptați sau există o competiție puternică între voi și altcineva care duce desigur la aceste tensiuni. Totuși 10 de monede, aici mie îmi spune că voi veți atinge un nivel foarte stabil și sigur în același timp. Chiar puteți obține un rezultat benefic, mai ales după o muncă de lungă durată, și tind să cred că este cineva care vă ajută să obțineți un loc de muncă stabil sau ceva care o să vă ofere siguranță. Pentru cei care aveți propria voastră afacere, începe ceva să funcționeze bine. Unii dintre voi chiar puteți obține și o poziție mult mai solidă într-o companie. O companie care dispune de parte materială. Intuitiv vă spun, am senzația că acest 5 de spade este ca acel situația în care parcă îți trebuie un brânci. Ceva să te împingă ca să te îndrepte către o altă direcție. Acest rege de monede îmi poate vorbi de o persoană influentă, că e șef, că e, nu știu, investitor, e cineva care are un rol important în evoluția voastră pe plan profesional sau, da, de ce nu, mai ales dacă sunt printre voi cei care aveți ascendent în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, arată seriozitatea voastră, responsabilitatea voastră și faptul că începeți să aveți o viziune pe termen mediu sau chiar lung. Da? Așa că chiar dacă aveți voi tensiuni, mici neînțelegeri, situații care să vă pună un pic răbdarea la încercare, dacă evitați conflictele inutile și rămâneți concentrați pe obiectivele voastre, cumva luna vă este favorabilă. Chiar favorabilă, aș spune, foarte favorabilă pe plan profesional. Haideți să vedem pe plan financiar. Avem un 2 de bâte, 5 de bâte, ce atâtea conflicte aici, și un 6 de spade. La voi, dragilor, 2 de bâte îmi vorbește de ceva planificat. Ceva ce voi ați planificat din punctul ăsta de vedere financiar. Eu aș spune că voi începeți să priviți așa către viitor, să analizați opțiuni, să faceți planuri financiare sau, nu știu, vă gândiți să investiți poate în ceva. Cumva începeți să vă gândiți la o schimbare, la o nouă sursă de venit posibil. Totuși aici avem parte de o provocare, că e o concurență, că sunt cheltuieli neprevăzute, că sunt niște negocieri dificile sau pur și simplu impresia că
nu știu, trebuie să vă luptați foarte mult pentru a obține o anumită sumă de bani sau o rezolvare a unei situații financiare. Nu spune neapărat că e o pierdere, ci mai degrabă o perioadă în care totuși nu trebuie să vă lăsați. Da? Trebuie să vă implicați și să fiți perseverent. Într-adevăr, 6 de spade îmi vorbește, e mult mai încurajatoare această energie, pentru că îmi vorbește despre ieșirea dintr-o situație complicată din punct de vedere financiar și găsirea unei soluții. Asta este clar. Așa că voi veți lăsa în urmă o perioadă de tensiune, de presiune pe partea asta banilor și începeți cumva să intrați într-o etapă mult mai stabilă. Pentru cei care vă aflați în cuplu, interesante cărți. Avem un 2 de spade, as de cupe și un 7 de spade. La voi, dragilor, aș spune că nu văd neapărat o despărțire, mai degrabă aș vedea că o relație destul de complicată. De ce? Că există sentimente, o vedem cu acest as de cupe, dar există și lucruri care nu sunt exprimate suficient de clar sau chiar deloc. Pentru că aici îmi vorbește de un blocaj în comunicare, o decizie care tot o amânați, o discuție pe care tot o amânați. Cumva unul dintre voi evită o discuție importantă sau poate că amândoi vă complaceți cumva în a prefera să nu abordați un subiect sensibil pentru voi. Chiar așa, asul de cupe îmi vorbește de potențial de apropiere, de împăcare, de renoire de sentiment. Asul de cupe între aceste două cărți, destul de tumultoase, arată de fapt potențialul relației voastre. Da? Faptul că vă puteți deschide inima, faptul că există posibilitatea unui nou început în cadrul relației. Chiar dacă acest 7 de spade se pare că tot se va evita totuși această conversație, voi știți acum de ce este atât de dificilă. Sunt niște emoții care se ascund, există o lipsă de comunicare, e tendința, unul dintre voi are această tendință, lasă că rezolvi o problemă singurel, fără să mai vorbesc cu celălalt. Așa că șansa ca voi să vă apropiați și emoțional, să vă reconectați există. Dar ca pentru acest lucru să se întâmple, este foarte important să nu evitați discuțiile care într-adevăr contează și să aveți cât de cât o comunicare deschisă, pentru că de multe ori ceea ce rămâne nespus poate crea tot felul de scenarii care într-un final duc la distanțiere între voi, chiar și atunci când sentimentele sunt puternice. Așa că depinde de voi ce alegeți să faceți. Cei care sunteți singurei, am aici un cavaler de cupe, și un rege de cupe și un 7 de monede. Interesant. Zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Cavalerul de cupe vorbește de un posibil mesaj interesant, invitație interesantă, întâlnire romantică, tot felul de propuneri, da? De socializare, care vă face așa să vă deschideți un pic inimioara. 7 de monede la rândul său îmi vorbește de o perioadă în care voi veți reflecta foarte bine asupra unor relații din trecutul vostru și veți analiza mai mult în ideea, dom'le, eu ce-mi doresc cu adevărat. Da? Chiar dacă primiți această invitație, nu știu dacă o veți accepta din prima. De ce? Pentru că există această analiză. Există această analiză și nu vreți să vă grăbiți, preferați să mai așteptați, să vedeți dacă într-adevăr e persoana potrivită. Pentru că odată ce știi ce ai pățit, nu tot pățitul e priceput.
avem, se repetă acest rege de cupe. Tind să cred că e aceeași persoană. Și surpriza mare vine atunci când să știți că există ceva reciproc. Pentru că e posibil chiar să, până la sfârșitul lunii, să aibă loc această întâlnire. E cu cineva matur și mai ales din punct de vedere emoțional, care să vă transmită ceva foarte profund, ceva foarte sigur. Da? Dacă nu, poate unii dintre voi aveți lună, Venus sau chiar ascendentul în zodii de apă, în cazul acesta sunteți voi cei care dați dovadă de înțelepciune emoțională când e vorba de alegerea partenerului. Aveți grijă totuși că din prea multă precauție să ezitați să deschideți ușa unei posibile relații și în felul acesta chiar să riscați să ratați conexiuni valoroase. Da? Bun. Haideți să vedem și care este mesajul final pentru voi, dragilor, din Vărsător în luna august, din partea înțelepciunii oceanului. Care este mesajul pentru dragii mei din Vărsător în luna august? Chiar două avem. Interesant. Avem Palatul lui Neptun. Ce mi-a atras atenția este această carte. De ce? Pentru că aș putea o numi Casa Vrăjitoarei Mării sau locul, ceva de genul ăsta. Ce ne spune acest mesaj? Să înfrunți umbrele din interiorul vostru și să lăsați alchimia sufletului vostru să transforme întunericul în lumină. Ce înseamnă asta? Că voi să priviți cu curaj propriile voastre umbre, dar să lăsați transformarea interioară să schimbe durerea, teama sau îndoiala în lumină și poate, de ce nu, în înțelepciune. E un mesaj mai mult, aș spune, de o transformare în interiorul vostru foarte profundă. Nu vorbește despre pericole din exterior, ci mai degrabă despre ceea ce există în interiorul vostru. Temeri, frici, răni, nesiguranță, regrete, tipare vechi care încă vă influențează în viața voastră de zi cu zi. Așa că primul mesaj, timp să cred că vă transmite să nu fugiți de ceea ce simțiți, să priviți acele părți din voi pe care poate le-ați evitat pentru multă vreme și să vă confruntați cu ele. Pentru că ele vă ajută să vă vindecați și să vă și transformați în același timp. Numai ideea asta că alchimia sufletului sugerează că sufletul vostru are capacitatea să se transforme sau să transforme acele experiențe dificile în înțelepciune, în maturitate, în putere. Și eu zic că asta este important. Și mai avem, desigur, Palatul lui Neptun. Lasă curenții divini să te ghideze, să te conducă către adevăratul tău scop. Atât de frumos este cum trecem de la transformare la ceea ce urmează. Așa că e ca o continuitate a ceea ce am văzut în primul mesaj. De ce? Pentru că după această transformare nu mai încerca să controlezi fiecare pas. Trebuie să ai încredere că, așa cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, câteodată viața ne conduce exact acolo unde trebuie să fim, unde trebuie să ajungem și fără să ne forțăm foarte mult. Da? Este un mesaj către încrederea în proces, către faptul că nu trebuie să vedeți tot drumul dinainte. Da? Uneori este suficient să faci următorul pas, iar direcția se va clarifica pe parcurs. Da? Bun, dragilor, cam aceasta este lectura generală pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură săptămânală de data aceasta,
Nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.